Vorbim de EDR. EDR înseamnă Endpoint Detection and Response și ce face mai exact? Dacă SIEM-ul ăsta doar monitorizează și nu are un mod așa mai de la sine, mai activ, să vină să facă și să rezolve, acest EDR este instalat pe server, este instalat pe calculatoare, pe PC-uri și în cele din urmă vine și e ca un fel de antivirus centralizat. Da? Se uită un pic să vadă, lăsăm utilizatorii să folosească partea de Bluetooth, lăsăm să poată să folosească stick-uri USB, facem un pic de scanare antivirus să vedem, ne uităm un pic să vedem la ce fișiere noi au fost adăugate și dacă sunt compliant, ne uităm un pic să vedem omul pe ce site încearcă să meargă și să facem o prescanare înainte să intre pe site-ul respectiv. Dacă încearcă să instaleze o aplicație pe sistemul lui, ne uităm un pic să vedem cam aplicația respectivă, dacă face parte din lista noastră de aplicații de tip malware. Toate astea și multe altele sunt lucruri pe care le face un astfel de sistem de tip EDR. Pentru că urmărești acest video, vreau să te invit la webinarul live gratuit de securitate cibernetică pe care îl organizez. Apasă chiar acum pe link și înscrie-te, pentru că acolo vorbim despre momentele și elementele actuale din piața românească și europeană de cybersecurity. Vorbim despre directiva NIS2 și cum te va ajuta să obții mai multe oportunități, joburi sau clienți în zona de securitate și de platforme folosite chiar acum în industrie. Apasă chiar acum pe linkul de mai jos, e live, e gratuit, te aștept și pe tine. Și să vi-l prezint. Soluția pe care eu o prefer este cea de la Bitdefender. Asta este soluția de la Bitdefender, se numește Gravity Zone. Atenție, nu este antivirusul Bitdefender. Am vorbit cu multe persoane care au confundat un EDR cu un antivirus. Nu e doar un antivirus. Mulți poate avem antivirus, Total Security sau cum le cheamă. Asta e un pic mai mult. E o centralizare, e o punere în masa lucrurilor și de aici se creează mai multe rapoarte. Se creează un raport de risc, se creează niște politici, pe cine lăsăm, pe cine nu lăsăm, se creează o activitate anti-ransomware, ca în cel din urmă să avem o protecție un pic mai bună. Venim aici în zona de asemenea dashboard. Eu sunt fan Bitdefender, îmi place foarte mult și încurajez pe oricine dorește să folosească soluțiilor să folosească. Inclusiv în momentul de față suntem într-un proces de a deveni parteneri Bitdefender și cu mare drag îmi place să vorbesc de soluțiilor. Asta este un scor de risc la nivel de, în cazul ăsta avem 4 calculatoare de test. Atenție, astea sunt platforme de test pe care vi le ofer. Să le vedeți, 25 scoruri de risc, ceea ce e foarte ok, e mic, e bun. Vedem aici sisteme de operare, Windows, Mac și servere. Da? Deci avem 3 sisteme de operare, Windows, Mac și Linux și vedem aici vulnerabilitățile care au fost găsite în funcție de nivelul de severitate. Pot să vin aici și să văd puțin mai pe larg cam ce se întâmplă și ce înseamnă aceste vulnerabilități și apoi, dacă este cazul, să mă duc și să intervin asupra vulnerabilităților respective. Da? Și în funcție de sistem. Vedem același Linux, același sistem pe care vi l-am prezentat puțin mai devreme, că are mai multe vulnerabilități. Are vulnerabilitatea aceea la Wireshark cu versiunea sistemului de Wireshark, spune că, hey, în momentul de față ai un risc foarte mare pe partea aceasta și ne dă aici mai multe informații. Asta este scorul de bază, toate cele. Am găsit în cadrul acestor PVE-uri Common Vulnerability Exploits, un fel de bază de date cu vulnerabilitățile și cam astea sunt problemele pe care pot să apară. Librăriile acestea sunt și ele incluse în această problemă overall și aici ce ales să faci. În mod normal, pe ce facem aici, nu putem să facem patching, adică să rezolvăm vulnerabilitatea respectivă, să facă update, să o carantineze, să facă un anumit lucru foarte specific pentru sistemul de operare. De regulă pe Windows se poate face lucruri de genul. Windows e un pic mai flexibil. Da. Asta e exemplu de aici. Dacă venim din nou în zona de risk management, ne uităm, care sunt riscurile. Nu știu, sistemul ăsta macOS arată mai întâi, ce scrie aici? Display login Windows as name and password. Poți să vezi care este userul înainte să te loghezi. Îți apare Bluetooth-ul în bara de căutare. Adică e atât de în detaliu. Hei, vezi că îți arată niște hinturi de parole. Vezi că nu ai în momentul de față un ad tracker, adică cineva poate să-ți vadă, Facebook îți ia datele și apoi le vinde mai departe. Da, lucruri de genul. Și aici ne spune care e scorul. Scorul e un 63, destul de mare, ar trebui să intervii și să faci lucruri de genul. Și asta face parte dintr-un audit de risc și un fel de audit de securitate pe care tu, ca specialist, vii și te uiți pe sistemele acestea odată la ceva timp și vrei să te asiguri că
cel puțin astea roșii, hai că multe, sunt o grămadă, dar măcar astea roșii să fie rezolvate, să nu ai probleme cu ele. Pentru că altfel risci să apară chestii foarte mărunte care să te dea peste cap. Da, astea ar fi cumva lucrurile în mare, lucrurile așa, în perspectivă mai mare pe care vreau să ți le prezint. Poți să vii cu politici și să spui, măi, politicile acestea de securitate le aplicăm pe sistemul A, B, C, D, o politică de tip anti-malware, în care putem să avem un nivel mai mare de scanare, un nivel mai mare de severitate. În cazul ăsta e scanări normale, da? Scanări clasice, tipice, care au loc, dar putem să mergem și cu scanări puțin mai agresive. Putem să venim și, uite, aici e pornită inclusiv scanarea fișierelor sau folderelor principale din Linux. Dacă cineva execută un anumit fișier, vrem să activăm partea aceasta anti-ransomware. Cât de departe vrem să mergem cu zona aceasta? Iarăși, dacă vrem să pornim și să venim cu elemente de firewall la nivel de sistem, la nivel de endpoint, pe server și pe, nu doar firewall de rețea, firewall pe server și firewall pe Windows sau pe Mac sau pe Linux sau cum să numim, putem să mergem iarăși la nivel de severitate și cât de departe. Iarăși un sistem IDS putem să pornim aici. Cât de departe vrei să fie partea de blocare și intervenție în momentul în care se detectează? Vrei să fie normală, vrei să fie mai permisiv, vrei să fie super agresivă, în funcție și de cât duce și ce nivel are infrastructura ta, cu alte cuvinte, cât țara mea ai, ce procesor și ce viteză ai pe zona respectivă. Iarăși, permitem toate acestea să fie folosite. Dăm voie conexiuni prin Bluetooth, dăm voie CD-ROM-ului, floppy disk-uri, acum nu știu cine mai are sisteme de genul. Permitem accesul la rețea, permitem accesul wireless. Se pot duce niște lucruri foarte, foarte mari. Astea toate le poți face pe un calculator. Nu e ceva nemai văzut sau nemai auzit. Diferența între a face asta pe un calculator cu un sistem de genul EDR, Endpoint Detection and Response, este că poți să dai câteva clicuri și 200, 300, 1000 de calculatoare să se aplice aceeași politică de securitate. Asta e puterea unui specialist de securitate și asta poate să facă el în momentul de față. Problema e că am vorbit cu multe firme, nu au așa ceva. Da? Și atunci, simplu fapt că tu știi și înțelegi cum funcționează această tehnologie și poți o aplici, ai un mare, mare câștig. Da? Poți să lucrezi pentru companii 30, 50, 70 de angajați, poți să lucrezi pentru companii 200, 500, poți să lucrezi pentru companii de 2-3 angajați, poți să lucrezi pentru companii de 1000-2000. În funcție de sistemele, în funcție de cât de mare este o firmă, de regulă și sistemele diferă, arată puțin diferit și se comportă diferit, nivelul de complexitate e mai mare, e mai dificil să lucrezi pe un sistem enterprise decât pe unul pentru small to medium businesses. Mă bucur că îți place ceea ce urmărești. În cazul în care vrei să avansezi mai departe prin cybersecurity, îți recomand chiar această carte. Este o carte în limba română care pune ordinea în informație pe partea de securitate cibernetică. O poți achiziționa chiar de acum, apăsând pe linkul de mai jos și am pregătit pentru tine ceea ce probabil îți place, transport gratuit. Apasă chiar acum pe link, o să o primești acasă și poți să începi să studiezi IT și securitatea cibernetică pentru a avansa mai departe în carieră. Apasă chiar acum, bucură-te de ea și spor în continuare la viziune.